Cooking with Ini. Cooking with Ini. Cooking with Ini. Băi, asta e activitatea de amant. Pula voastră. Ne schimbăm în trafic. Te caut de sală, dar tu nu mergi la sală. Haide, repede, drive-by. Îl pui peste? Băi, mă vezi? Îl pui peste, mă? Da, mă, știu. Să-mi pus mie tricoul, gen, dar și asta să rămână curat cu adictiți acum. Dar vezi că e cam fresh, dar se vede prost la guler. Ia, să-i vedem. Nu, e ok, e ok. Fresh. Băi, nu știu eu outfit-urile astea. Stai, lipsește ceva. Lipsește ceva mult. Fetele care se uită la asta o să zică că sunt gen direct fac voi de alea material, că mă dau cu sobai și că pula la bea. Ești. Băi, voi credeți că... Nu, asta nu se zice, bă, mamă, nu. Te așa? Da. Hai. Te-ai spălat cu el, nu, mă. Amantăreală plăcut. Păi și mi-a scăpat și am fugit. Lasă că-i găsim mâine, mi-a găsit. What's the plan for tonight? What's the plan for tonight? Centru vechinate. Da? Asta e planul, dar altceva există. Arată și tricoul ăsta puțin. Spatele. Bun. Sigur o să fiu top. Cu ce credeai? Cum vrei tu? Cum vrei eu? Da, se diversitoare și se îmbracă. Ai sunat 2 zile lucrătoare. Scuze, ne aduci nouă, te rog, nota cash? Da. De ce rău pus așa? Nu, taci-mi. E mai serioasă. Da, mă, dar mus. Ce mă plâng unde plâng, ești nebun? Mus. Eu n-am plâns niciodată. Niciodată? Nu. Nu niciodată. Nu am plâns niciodată, eu nu plâng. Și băi, Eu cel mai nervos așa. niciodată. Nu, eu n-am emotul ăsta de a plânge. Nu mai nu știu, n-am avut, am plâns eu. N-am mai plâns de mult. Bine, Ura, era așa, să gen, plâng nu azi plâng. dimineață. Azi dimineață era să plâng. De ce? E rău. Nu azi dimineață, ieri dimineață. Care dimineață? Ce tu faci? A random Monday evening. E o seară foarte normală, seara de azi. Suntem pe Victoriei. Am ieșit puțin la o plimbărică să punem sângele în mișcare după pastele alea. Oh, și ca să vezi ce văd, afișele noastre, vină pe acum de aici. Afișele care le-am pus de Revelion, dacă le scanezi te duc direct pe Revelion. Bine, nu le-am pus noi. Voiam să zic că afișele care le-a pus cineva în locul nostru. Nu pentru noi, pentru că așa a vrut el. Săracul n-a vândut niciun bilet mâncat. Ia zice asta lumea, 60 feedback. Being on the phone, doing team sessions. Deci, după asta se crede. Și? I think the whole teamwork process will be improved with this thing. Toată lumea își dă 360 feedback cu start, stop, continue, start, stop, continue. La continuu, fii atent. Creating clear and high quality presentations. This is a key skill that any team needs, and your skill in presentations is to be admired. This helps us. Deci, noi suntem 12 pentru o echipă și acum facem pe perechi, ne dăm feedback. Start, stop, continue, start, ce ar trebui să începem să facem, continue, ce facem deja și ar trebui să continuăm și stop, ce n-ar mai trebui să facem. Stai, yo. Cooking with Ini, cooking with Ini. Ce pizza? De prânz? Adictiv? Supă de lintre. Supă de linte, suntem într-un conac vechi. Dar tu nu prea știi ce să zici așa, nu? Ce doar faci? I just wanna eat. Ok. Zi-mi, că sunt atenți fără o challenge? Bă, eu zic că o să fie ceva legat de film. Păi nici te-am întrebat asta, te-am întrebat că sunt atenți fără o challenge. Să le dai un vibe check, așa. Bă, eu mă simt bine mai bine ca ieri, m-am odihnit, am dormit. Da? Și în rest, bă, eu cred că o să fie mișto. Așa și despre ce trebuie să fie. Bă, eu cred că o să fie ceva legat de filme. Filme? Sau ceva seriale, după cum s-au prezentat aici, pe planul ăsta. După cum vedeți, cred că o să fie ceva de-astea, Moulin Rouge. Bag ăștia pe net. Hai că vedem.
Și ne avem aici pe Cosmin. Vă pup, sunt țiganul vostru preferat, aveți grijă și fiți cei mai mari antreprenori. Atât ai de zis? Pe ce să am de zis? Produce pe colegii, Despre pe ce colegul crezi că meu. o să fie brieful ăsta? Cred că o să fie despre cel mai tare filmă de lumea asta. Ghi, despre ce crezi că o să fie? Bă, acum am văzut acolo despre ceva IT, comunicații, vedem. Noi avem și salutul nostru, dacă n-ați văzut până acum. Alex Bonea, the founder of Meta Trust Estate, Meta Estate Trust. And now, Babasha. Warm welcoming. Good morning. Good morning. And the floor. L-am trezit și pe Ini ca să ne deschidă ușa. Mergem să-mi iau și eu laptopul și ne apucăm de brieful de 24 Hour Challenge. A fost un brief destul de greu, nu cred că se percepe nimeni la asta, dar ne vom chinui să-l rezolvăm. Mamă, aici e... Haos mare rău de tot, Ini. Faci tu curat? Faci? Bun, hai să-mi iau laptopul și să-i dăm o taie. A, uite, mi-au Red Bull la mine. Bă, să cumperi Red Bull-uri, că mi-ai băut toate Red Bull-urile. Unul, să te duci să cumperi. Că mi-a răbăie Red Bull, uite și un box să te pula mea. Bun, ne îmbrăcăm de astea. Generate substantial hype around meta estates rate. Deci, hai să le luăm pe punct. Deci, primul e awareness implication. Adică să ne facem un fir narrativ foarte puternic. Deci trebuie să devină personal brands. Da. Bun, publish insights on why fractional real estate investing in a future will building, ok? Have influencers invest in the rate and document the journey for transparency. Cu aia știi cine a mai făcut asta? Ăla, cum îl cheamă? Cu panourile solare cu Dorian Popa. Donca. A făcut fix același lucru. Da. Virality optimized content strategy. Create attention grabbing short form videos about real estate. Deci noi aici, în prezentarea lui Sebi, ar trebui să dăm exemple de influencer care ar putea colabora și Trâmbițașul etc. Da? Și aici, gen să dăm exemplu pe Luc Belman. Da, Deci ce face? El dă niște tweet-uri de ale lui, niște chestii cum se poartă, cum astea. Am luat o pauză de la brief. La frișorul de pe Vasile Lascar. Am venit să ne luăm mușnițele, o ciorbică, o ceva, că ni s-a făcut mare foame de la cât am gândit. Gogonele ia-ți, băi. M-am gândit la câteva chestii bazat pe social media 95%. Deci, în primul rând, TikTok și Insta, Facebook și TikTok. Da? Reclame. Da, gen... Hey! Cam așa merge 24 să știi. Da, mă, facultatea asta, să rămână, numai bine. E nebunie ce e aici, intru și eu aici cu voi. Apăsă pe clopoțel acolo la Cosmin, la vlog, apăsăm pe clopoțel. Apăsați pe clopoțel, dați subscribe la cele mai șmechere vloguri, nu? Da. Unde mergeți, doamnă? 24 Hour Challenge-ul continuă, băieții își fac aici o pizza. Ce pizza e asta, băieți? Giuseppe cu ham and mushroom. Un room tour, un house tour, de fapt, al lui Emre. Bă, cât ai chirii aici? Vă pup eu, gen. Vă pupă și Jesus Christ. Sărski, ne uităm aici la meci. Îți dai seama, comentariile sunt în turcă. Mamă, dar cauzi rău ăsta, chiar îmi place. Chiar îmi place covorul ăsta. Ia, hai să vedem camera lui Emre. Oh, ce faci aici, viața mea? Vorbesc cu Mar. Mamă, bă! Da, bun. Sebi, hai să... Nu, Băi, ca să menținem 24 Hour Challenge-ul ăsta, să ducem la bun sfârșit prezentarea, trebuie să băgăm și niște pre-workout, n-avem ce să facem. Ștefan aici începe, dă-i, și acum faci gargara. Auleu, așa gen. Și înghite, hai, înghite. Știai că poți să investești în imobiliare fără să cumperi un apartament? Rate-urile sunt fonduri care îți oferă acces la investiții în mall-uri. Încoată. Bă, stai că asta pot să zic din... Rate-urile? Mulți cred că investițiile în imobiliare sunt doar pentru milionari. Greșit. Cu doar 50 de euro poți deține o parte dintr-un portofoliu de spații comerciale dintr-un simplu click. Rate-urile îți oferă venituri pasive și lichiditate fără dureri de cap. Oh! Scrie rate în comentarii și îți trimit mai multe detalii despre cum poți investi.
Motion Boys Out. Ne vedem la următorul vlog și vă aștept cu un follow pe Instagram, acolo postăm mai multe chestii și vedeți petrecerile care urmează să le organizăm și tot ce mai facem.